E unul din cei mai buni antrenori din lume. În schimb, a câștigat cel mai frumos campionatul Angliei. Deci e un fotbal total la Guardiola. Klopp, în momentul de față, e unul din cei mai buni antrenori din lume pentru felul lui de a fi. Nu am văzut antrenori zâmbit pe bancă, sincer. Jucătorii parcă sunt copiii lui. E clar că într-un an de zile când o echipă câștigă Champions League, ai tendința să spui cel mai bun antrenor este cel care a câștigat Champions League, cu toate că n-ar fi corect. În schimb, a câștigat cel mai frumos, cel mai greu, cel mai spectaculos campionat din lume, campionatul Angliei. Mai are și momente când e dur, sunt convins, e neamț până la urmă, dar felul cum joacă echipa lui spune totul despre el. Și la CFR am încercat să joc așa, e foarte greu. Să joc 4-3-3, imediat să ajung la poartă, să nu fac 70 de pase, să câștigi campionatul Angliei cu Manchester City, care nu e nici Manchester United, nu e nici Arsenal, de tradiție vorbesc, este un lucru fantastic. De când a venit Guardiola la Manchester City, a reușit să aducă jucători, poate care nu aveau așa un nume. În schimb, el a avut ochi, mereu, pentru jucători care sunt stilul lui. În primul rând, posesia mingii. Dacă nu are mingea, moare. Aici este forța lui. Klopp are această, numai felul lui cu jucătorii, și felul cum echipa joacă. Dar felul lui de a fi a dat liniște la echipă. Din ce am înțeles, niciun jucător de la Liverpool nu-și dorește să plece. Este incredibil. Nu gândește, vreau un atacant înalt, unul mic, eu vreau un atacant care știe fotbal. La mijlocul terenului trebuie să fie jucători care aleargă foarte mult, la același timp care dau goluri. Deci e un fotbal total la Guardiola. E unul din cei mai mari antrenori din lume la ora actuală. Unul dintre cei mai buni antrenori din lume la ora actuală este Pep Guardiola. Acum nu știu dacă e cel mai bun din lume, e posibil și asta, să fie cel mai bun din lume. Eu nu cred că Guardiola ar putea face față la o echipă de mijlocul clasamentului în orice țară din lume. El trebuie să aibă jucători de top care știu fotbal. Dar el este clar un antrenor pentru jucători de mare clasă, care joacă fotbal ofensiv.